Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Cosmin și ofer ajutor gratuit în privința actelor tuturor românilor aflați în UK, Anglia, Marea Britanie, cum vreți voi să-i spuneți. În acest videoclip vreau să vă arăt cum puteți să aplicați pentru rezidență, pentru pre-settle status sau settle status prin schema numită EU Settlement Scheme, acum după termenul limită care a fost 30 iunie 2021. Cineva taie afară, sper că nu se aude pe filmare, că o să trebuiască să filmez din nou. Da, deci o să vă prezint în prima parte a acestui material verificarea identității, cum scanezi documentul și așa mai departe, pas cu pas. Deci acest proces trebuie să îl urmeze fiecare persoană care dorește să aplice la această schemă. Trebuie să își demonstreze, să-și dovedească identitatea scanându-și un document. Este bine să faceți scanarea și să reușiți după cum vă prezint eu, pentru că nu mai este nevoie să vă mai prezentați la niciun centru pentru date biometrice sau pentru a trimite documente și așa mai departe. Legat de tot acest sistem, vă rog să intrați pe site-ul meu. Am postat un articol foarte mare de 7-8 mii de cuvinte în care am explicat tot sistemul care a fost actualizat la data de 1 iulie 2021. Informații-vă asupra întregului sistem ca să știți dacă sunteți eligibili și cum trebuie să procedați și așa mai departe, și abia după ce vă veți informa prin intermediul acestui articol, vă rog să reveniți la acest videoclip și să continuați alături de mine pașii pe care trebuie să îi urmați pentru a finaliza aplicația, de la începerea aplicației până la finalizarea acestuia. Datorită circumstanțelor personale nu am reușit să mai încarc alte evidențe pentru că eu am scanat direct National Insurance Number-ul, dar există un videoclip pe care l-am creat anul trecut pentru voi. Este videoclipul de aici. Vă rog să îl accesați de asemenea dacă trebuie să încărcați anumite evidențe pe parcursul acestei aplicații și nu vă descurcați. Acolo am explicat procesul. De asemenea, tot datorită circumstanțelor mele personale, nu am putut să prezint secțiunea unde trebuie să declarăm motivul bine întemeiat. Lucrurile oricum nu sunt complicate. Odată ce începeți aplicația alături de mine și vă aflați acolo, în momentul în care veți găsi întrebarea prin care trebuie să declarați un motiv bine întemeiat, dacă există orice întrebări noi pe care eu nu am putut să le prezint din cauza circumstanțelor personale, orice întrebări aveți, vă rog să intrați în grupul meu pe care l-am creat pe Facebook special pentru acest tip de discuții. Arătați-ne o imagine exactă acolo cu întrebarea la care nu vă descurcați și o să vă ajutăm să vă finalizați aplicația. Cu acestea fiind spuse, după verificarea identității, o să fac o mică simulare despre a aplica prin intermediul unui membru care există deja cu statut de rezident în UK și apoi o să încep din nou o altă aplicație pentru persoanele care vor să aplice pentru pre-settle status individual sau persoanele care vor să facă un upgrade de la pre-settle status la settle status, pentru că asta fac eu în acest material, voi face upgrade la statutul meu de rezident. Pentru a face toate aceste lucruri, tastăm pe Google EU Settlement Scheme și dăm click pe primul link care ne apare din partea site-ului oficial al Guvernului Britanic gov.uk. Apply to the EU Settlement Scheme. Pe această pagină dăm click pe varianta de aici, Apply to the EU Settlement Scheme. Iar aici în partea de jos găsim butonul verde pentru a începe aplicația și dăm și noi click pe butonul Start Now. Pe această pagină ne oferă câteva informații despre care v-am vorbit deja în articolul de pe site. Dacă ați început deja o aplicație sau începeți o aplicație și nu aveți timp să o terminați, dați click pe butonul verde de Sign In și vă veți întoarce la aplicația pe care voi ați început-o. Dacă vreți să începeți o aplicație de la zero, dați click pe butonul verde Prove Your Identity. Și încep întrebările. Te întreabă, ești în UK în acest moment? Răspundeți sincer, da sau nu. Și aici ne informează despre cum să ne dovedim identitatea. Nu o să mai intru în aceste detalii, o să vedeți imediat cum se procedează,
ceea ce facem în următorul moment este să dăm click pe butonul Continue. Și acum ne întreabă cum vrem să verificăm identitatea. O să folosim aplicația UExit ID Document Check, care se poate folosi și pe Android și pe iOS. Și dăm click pe prima opțiune și apăsăm butonul Continue. Aici ne spune că trebuie să folosim aplicația, informații despre aplicație, cum se folosește, cum funcționează și așa mai departe. Ceea ce trebuie să facem este să, după cum apare și aici, download the free UExit ID Document Check on the App Store. Iar în acest moment o să deschid și eu telefonul, deschid Magazine Play și tastez aici UExit ID Document Check. Și este a treia aplicație, după cum puteți vedea cu coroana, da? Aplicația are 1.000.000 de downloadări. Și dăm click pe Install. Aplicația tocmai a fost instalată, dăm click pe butonul Deschidere. Ne informează asupra acestui sistem, informații generale, trebuie să facem o poză la pașaport, trebuie să verificăm documentul scanând cu funcția NFC a telefonului, trebuie să ne scanăm fața și să ne facem o fotografie. Deci acești pași trebuie să îi facem fie că aplici pentru tine ca persoană individuală, fie că aplici pentru un membru al familiei și el trebuie să facă și să urmeze acest proces pentru verificarea identității. Dăm click pe butonul verde, butonul alb de data aceasta, Start. Deci avem termenii și condițiile, politica de confidențialitate, le citim și dăm click pe butonul OK. Prima întrebare ne întreabă dacă suntem cetățeni și facem parte din EEA. România face parte din EEA, da? Și dăm click pe butonul Yes. Ce document vei folosi? Pașaport sau buletin? Vă rog să vă informați exact pe baza articolului de pe site, să nu mai pierdem timpul cu aceste informații, le găsiți acolo și o să ofer un exemplu pe bază de pașaport la verificarea identității. Primul pas este fotografie pașaportului, da? Ne informează aici că lumina trebuie să fie bună în cameră, trebuie să fie focus perfect pe toată imaginea și să o încadrăm exact în ecranul acesta care apare aici, în acest frame, în această ramă. Deci o să iau telefonul și o să îl țin în această poziție, unde este camera, așa. Îmi spune că am mai încercat să fac astăzi de vreo 2-3 ori. Da, știu deja și că mai pot să folosesc doar o dată, iar dacă greșesc ceva din nou, o să mă blocheze pentru 24 de ore. Bun, am înțeles. Deci îmi spune că o imagine a documentului tocmai a fost luată cu succes și din nou mi-a venit un mesaj de la Home Office cu un cod de 6 cifre pe telefon, pentru că eu deja am presettle status și sistemul m-a detectat automat. O să introduc codul aici și continuăm. Bun. Pasul cu scanarea chipului. Dau click Continue. În acest moment îmi arată exact cum trebuie să plasez telefonul. Pașaportul direct sub telefon, pe jumătate. Asigurați-vă că nu folosiți o husă ca să fie treaba sigură. Și după cum puteți vedea, în momentul acesta se accesează chipul. Ținem acolo nemișcat, informațiile au fost verificate, superb. Apăsăm pe OK. În acest moment spune că trebuie să îmi scanez fața. Mare atenție la scanarea feței. În momentul în care ați pus telefonul așa, asigurați-vă că stați nemișcați, se vor schimba culorile roșu, albastru, verde, galben și așa mai departe. Rămâneți acolo pe fază până procesul se încheie, deoarece dacă dați fail, după cum ați văzut deja, s-ar putea să vă blocheze pentru 24 de ore dacă greșiți de mai multe ori. La un moment dat am încercat să scanez și vorbeam pe aici data trecută și mi-a spus că nu a reușit scanarea și că s-ar putea să trebuiască să ofer nu știu ce evidențe. Deci asigurați-vă că dacă dați fail cu scanarea, ieșiți mai bine din proces și reluați-l și faceți tot posibilul ca să reușiți din prima. Deci apăs butonul verde de Scan Face,
Îmi arată să mă pun mai aproape și acum scanează. Se schimbă culorile. Se procesează. Fața a fost scanată cu succes. Super! Dăm click pe butonul OK. Mai departe, trebuie să ne facem un selfie. Din nou, lumina trebuie să fie bună în cameră, să nu apară umbre și așa mai departe. Ne uităm direct în cameră, la telefon și ținem o expresie a feței neutră, nu zâmbim. Și de asemenea, cred că este mai bine să nu folosim ochelari, din câte mi-aduc aminte de altă dată când am citit. Deci folosește camera. O să-mi fac un selfie. Și apare aici că ei au verificat prin sistemul lor și au detectat că imaginea este prea întunecată sau prea luminoasă. Există umbre pe fața mea, ceea ce înseamnă că trebuie să refac fotografia. Bun, mă ridic în picioare și o fac din nou, să vedem dacă iese mai bine. De data aceasta mă întreabă dacă vreau să folosesc această fotografie, pentru că am reușit. Deci, da, doresc să folosesc această imagine. În acest moment îmi sunt afișate informații despre mine. Verific informațiile. Dacă totul este ok, dăm click pe butonul verde Submit Information. Și în acest moment tocmai am finalizat împreună procesul care este valabil tuturor românilor. Oricărei persoane care dorește să aplice trebuie să treacă prin acest proces de verificare a identității. În acest moment trebuie să mergem și să finalizăm completarea aplicației pe site-ul Guvernului Britanic gov.uk și chiar mi afișează aici un link și îmi spune că pot să o fac chiar în acest moment sau mai târziu. Pasul pe care practic îl realizez în acest moment este pentru persoanele care se deloghează și trebuie să se logheze înapoi în aplicație. Din nou, intrăm pe Google, tastăm EU Settlement Scheme, mergem aici la Apply to the EU Settlement Scheme, butonul verde Start Now și pe această pagină, pentru că deja ne-am dovedit identitatea și există o aplicație în curs de finalizare, dăm click pe butonul verde Sign In. Mă loghez cu pașaportul cu care am început această aplicație. Introduc numărul pașaportului aici, trebuie să introducem și data nașterii. Deci ziua, luna și anul. Și pe această pagină tocmai am ajuns undeva în contul meu de imigrare. Aici mi apare și aplicația trecută pe care am avut-o pentru Pre-Settle Status, aplicație care era aprobată și totul este ok. După cum puteți vedea, am codul UAN de la acea aplicație. Dacă, de exemplu, acum aș vrea să fac o aplicație pentru un copil, pornesc din nou un proces și codul acesta UAN de aici îl iau și îl pun în aplicația copilului. Lucrurile nu sunt chiar atât de complicate, da? În acest moment vreau să continui aplicația pentru Settle Status și ca să fac acest lucru voi da click pe butonul verde Continue Application. Aplicația pe care tocmai am început-o cu voi astăzi în ziua de 17 iulie 2021. Click aici. Pe această pagină îmi arată că identitatea a fost completată. Am completat acest pas împreună. Acum mergem la următoarea secțiune, Application Type. Și de aici lucrurile sunt foarte simple. Aceasta este întrebarea care îți determină modul în care tu continui această aplicație. Te întreabă dacă ai fost în UK înainte de data de 31 decembrie 2020. Dacă nu ai fost în UK înainte de această dată, practic răspunzi cu nu și declari prin acest răspuns că aplici prin intermediul unui membru al familiei care a fost în UK înainte de 31 decembrie 2020, pentru că acesta este criteriul principal de eligibilitate, după cum am explicat pe site. Hai să merg pe această variantă, că vreau să vi-o ofer ca și exemplu, să vedem cum aplici tu ca un membru de familie al unei persoane eligibile, care are un statut de rezident. Deci dăm nu la această întrebare și aici te întreabă dacă ai dublă naționalitate. Nu avem, cei mai mulți dintre noi.
Dacă ai naționalități unde ai avut înainte cetățenie, dar nu mai ai, cei mai mulți dintre noi nu avem, și dintr-o dată se deschide această pagină și sistemul îți spune deja că aplici ca un membru de familie eligibil al unei persoane din Uniunea Europeană cu statut de rezident în Anglia, Marea Britanie, UK. Pe aici îți afișează mai multe informații pe care le-am discutat deja în articolul de pe site. Dacă nu ai citit încă, te rog să intri și să te informezi asupra întregului sistem și tot ce am explicat acolo. Și practic dăm click pe butonul verde Continue. Și acum te întreabă cum vrei să aplici, bazat pe relația pe care o ai cu cineva care este eligibil la această schemă sau o persoană eligibilă din Irlanda de Nord. Cei mai mulți dintre noi vrem să aplicăm pentru că avem părinții sau copiii și așa mai departe în UK și vrem să ne alăturăm lor. Așa că vom da click pe prima variantă. Te întreabă dacă membrul familiei a aplicat la EU Settlement Scheme. Dacă, de exemplu, tu ești un părinte care vrei să aplici pentru copilul tău, categoric vei bifa la această întrebare că da, membrul a aplicat deja. Și acum te întreabă care este membrul familiei. Tu, în calitate de părinte care aplici acum pentru un copil, vei bifa că membrul familiei este un părinte. Vei pune aici numele de părinte, prenumele și numele de familie la surname și introduci în această căsuță codul UAN pe care tu îl găsești în contul tău de imigrare. Toate aceste lucruri le-am explicat pe site și vă rog să vă informați. Și de asemenea, dacă tu ești o persoană care pur și simplu aplică pentru că ai pe cineva în UK și vrei să-ți încerci norocul chiar dacă nu ești 100% eligibil și nu ai înțeles exact acest sistem, poți să faci acest lucru. De exemplu, ești un părinte în România care vrei să vii la un copil. Bifezi că ai un copil, da? Dacă ești o persoană în România care vrei să te alături unui partener din UK cu care nu ești căsătorit, trebuie să bifezi unmarried partner, dar asigură-te că ai evidențele necesare, trebuie să dovedești că ați locuit cel puțin 2 ani împreună. Deci în toate circumstanțele de aici trebuie oferite evidențe și să dovedești că ești dependent de anumite persoane dacă se aplică. Toate aceste informații sunt explicate de la A la Z în articolul de pe site. Cu acestea fiind spuse, mă întorc înapoi și dau din nou Application Type, Start și încep să fac o aplicație ca și cum sunt o persoană individuală și aplic pur și simplu pentru mine. Vreau să fac trecerea de la pre-settle status la settle status. Sau o persoană care este eligibilă să aplice pentru pre-settle status. Dăm click pe butonul Yes. O întrebare dacă am 5 ani de rezidență continuă în UK. Am 5 ani și o să bifez da. Mă întreabă dacă de atunci am părăsit Anglia pentru mai mult de 5 ani. Nu am părăsit de atunci Anglia pentru mai mult de 5 ani, Anglia, UK, Marea Britanie. Și dăm click pe butonul verde Continue. Ne întreabă dacă avem pre-settle status, eu am deja, o să bifez că da. S-ar putea ca persoanele care nu au deja pre-settle status să primească un pic întrebările diferit. Dacă nu vă descurcați și aveți orice întrebări, vă rog să postați exact o imagine așa, cu întrebarea respectivă unde nu vă descurcați, veniți cu ea în grupul nostru de pe Facebook și o să vă ajutăm gratuit să vă rezolvați această aplicație. Deci eu o să bifez că da. Mă întreabă dacă am dublă naționalitate, nu am. Din nou întrebarea dacă am avut în trecut cetățenie în alte țări. Nu am avut. Mă întreabă dacă am un document care să certifice că eu am rezidență permanentă în UK. Nu am un astfel de document și o să bifez că nu. Mă întreabă dacă vreodată mi-a fost oferit un statut de indefinite leave to remain. Nu mi-a fost oferit, o să bifez că nu. Mă întreabă dacă vreau să aplic bazat pe
faptul că sunt un membru al familiei a unei persoane din Irlanda de Nord. Nu vreau să aplic în acest mod, sunt aici pentru a face o aplicație individuală. O să răspund cu nu și continuăm. Pe această pagină verificăm răspunsurile. Dacă s-a întâmplat să bifați din greșeală un răspuns și să îl găsiți că este greșit, puteți să dați click pe butonul Change și să modificați răspunsul respectiv. Dacă totul arată ok, dăm click pe butonul verde. Și tocmai ne arată că am finalizat și a doua secțiune, Application Type. Acum mergem la cea de-a treia secțiune, rezidența în Anglia, Marea Britanie, UK. Mă întreabă dacă sunt în UK în acest moment. O să răspund că da. Dacă voi vă aflați în România sau în altă țară, răspundeți cu nu. Nu încercați să vă luați după alți români care vă învață tot felul de prostii. Sistemul va vedea la un moment dat aceste lucruri. Dacă tu, de exemplu, bifezi în acest moment că ești în UK și la un moment dat te vor verifica cu vama și așa mai departe, nu se știe ce va fi pe viitor, vor vedea că tu nu ai trecut vama în momentul în care ai aplicat și ai declarat că erai în UK și s-ar putea să îți canceleze statutul tău obținut prin schema EU Settlement Scheme. Deci declarați pur și simplu adevărul. Și dăm click pe butonul verde Continue. Care este adresa ta în Anglia, Marea Britanie, UK? Introduci aici postcodul, ți se va deschide un meniu cu mai multe adrese, selectezi adresa ta și continuăm. Când ai aterizat prima dată în Anglia, Marea Britanie, UK, pentru a-ți începe rezidența, introducem aici data, ziua, luna și anul. Cosmin Ugaen, dacă ai folosit alte nume în acest sistem și ne dă și exemplu. Dacă, de exemplu, ți-ai schimbat numele pentru că te-ai căsătorit sau ești într-un parteneriat civil, numele tău este pur și simplu diferit la muncă față de numele de acasă sau numele tău este notat diferit în anumite documente, de exemplu, este notat diferit pe permisul de conducere, pe National Insurance și pe pașaport. Deci mare atenție, numele trebuie să coincidă perfect, ceea ce se află începând de la documentul de identitate, de la pașaport sau buletin, același nume trebuie să coincidă cu ceea ce se află pe National Insurance Number, permis de conducere, UTR number dacă aveți, contul bancar și așa mai departe. Dacă vă puneți la punct cu toate aceste lucruri, sistemului va fi mult mai ușor să înțeleagă detalii despre voi. Faceți demersurile necesare dacă cumva nu aveți aceste lucruri bine puse la punct. Eu nu am folosit niciodată alte nume și o să bifez că nu. Și continuăm. Dacă ai National Insurance Number, eu am unul, am plătit contribuții pe el și introducându-l aici s-ar putea să nu mai îmi ceară niciun fel de alte evidențe și îmi vor oferi direct settle status pentru că există istoricul, da? Mi-am închis anii financiari la timp și așa mai departe, am plătit contribuțiile. O să bifez yes, o să introduc National Insurance Number-ul meu în această căsuță și dau click pe butonul Continue. Din nou, verificarea informațiilor, verificați, eu le-am ascuns, dacă ceva nu este corect, puteți să apăsați butonul Change și să schimbați. Asigurați-vă că este totul introdus corect și apăsăm butonul Continue. Și am terminat și cu cea de-a treia secțiune, trecem mai departe, cea de-a patra secțiune, condamnări penale. Te întreabă dacă ai fost vreodată condamnat pentru o infracțiune sau arestat sau acuzat de o infracțiune care în acest moment, în care ești judecat în acest moment sau aștepți pentru un răspuns. Acest lucru include infracțiuni în Anglia, Marea Britanie, UK sau orice altă țară. Deci mare atenție când răspundeți cu da sau nu și spuneți adevărul pentru că s-ar putea să aibă acces să vă verifice în alte țări. Deci aveți foarte mare grijă pentru că dacă încercați să mințiți sistemul, de aceea vă resping cererile și nu știți de ce. Apăsăm butonul verde Continue. Dacă ai încurajat vreodată, dacă ai susținut și dacă ai fost implicat în activități teroriste, crime de război, crime împotriva umanității sau genocid și ceva de activități extremiste, organizații extremiste. Mie nu mi se aplică, sper că nici vouă. Dacă vouă vi se aplică, includeți aici detalii
și dăm click pe butonul verde Continue. Verificarea răspunsurilor, nu și nu. Dacă vreți să schimbați ceva, aveți butonul Change. Și continuăm. Bun. În continuare, dăm click pe butonul de confirmare și continuare. Pe această pagină trebuie să răspundem la niște întrebări de securitate. După cum v-am explicat și în videoclipul anterior, aceste întrebări vor fi folosite, de exemplu, voi o să sunați pentru a verifica ceva informații în legătură cu aplicația voastră și pentru ca sistemul să știe că sunteți voi și nu este altcineva care încearcă să îi contacteze în legătură cu persoana voastră, da? Să învârtă anumite chestii prin sistem. Sistemul va pune aceste întrebări care sunt personale. Veți oferi anumite răspunsuri pe care va trebui să le oferiți și la telefon. Deci notați toate aceste întrebări. Trebuie să alegem câte o întrebare din fiecare set de întrebări și să răspundem la ea. Hai să trecem rapid printre ele. Vă recomand să le traduceți voi cu Google Translate și să dați câte un răspuns pe care să îl notați. Te întreabă care a fost numele primei școli la care ai fost, deci alegi una dintre aceste întrebări. În ce oraș a avut loc nunta ta? Care a fost primul loc de muncă pe care l-ai avut? Care a fost numele învățătorului tău favorit când erai la școală? În ce oraș s-a întâlnit mama cu tatăl tău? Dai un răspuns și notezi. Al doilea set de întrebări. Din nou alegem doar o întrebare, nu poți să bifezi mai multe, deci doar una, da? Care este numele orașului în care te-ai născut? Care este numele străzii al primei case în care ai locuit? Când ai fost mic, ce ți-ai dorit să devii când crești mare? Care este numele partenerului tău și care este numele primului tău animal? Care a fost numele primului tău animal? Și al treilea set, care este filmul tău favorit? Care este numele partenerului mamei tale? În ce oraș a fost născut tatăl tău? Care este modelul de mașină pe care l-ai avut când ți-ai cumpărat prima mașină? Iar acest lucru, din nou, l-am uitat. Cred că se referă la... nu mai țin, traduceți voi și trecem mai departe. Deci oferiți câte un răspuns la fiecare întrebare și dăm click pe butonul verde Continue. Și ultimul pas, declarația. Atenție, da? Înainte de a continua, trebuie să confirmi că. Deci declarația este aviz celor care se bagă să ofere evidențe false, să schimbe numele pe anumite biluri și așa mai departe, ceva cu totul ilegal. Sistemul vă va detecta la un moment dat și veți intra în probleme. Deci spune așa: confirm că documentele pe care le-ai încărcat sunt originale, la cele mai bune cunoștințe ale tale. Eu nu a fost nevoie să încarc documente în această aplicație, se pare că nu mi-au mai cerut, deoarece au făcut o verificare automată la National Insurance Number și au văzut că taxele sunt plătite și așa mai departe. De asemenea, declar că ești eligibil și că ai fost rezident pentru perioada pentru care ai aplicat, deci mare atenție, da? Și declar că fotografia este plină de acuratețe și arată ca și tine, deci nu este ceva care să fie diferit față de cum arăți tu în mod normal. Dacă găsim orice greșeli în aplicație, te vom contacta și te vom ajuta să le corectezi. Dacă aplicația se întâlnește cu criteriile de la EU Settlement Scheme, ți se va oferi un statut. Și aici ceva cu un semn exclamării. Aplicația ta s-ar putea să fie refuzată și s-ar putea să fii urmărit penal dacă în mod conștient oferi informații false sau documente. Te întreabă dacă ai avut nevoie de ajutor cu completarea acestei aplicații, răspunzi cu da sau nu și dacă au nevoie să te contacteze în legătură cu această aplicație. După cum am spus și în articolul de pe site, asigură-te că introduci o adresă de e-mail la care ai acces. Este cel mai bine
în momentul în care primești un e-mail că ai nevoie să încarci mai multe evidențe, te conectezi în același mod și dai click pe butonul verde și încarci evidențe noi. Și lucrurile sunt foarte simple. Asta în cazul în care îți vor cere mai multe evidențe despre tine. Bun, păi da, eu sunt happy, am oferit informații reale și o să dau click pe butonul continue. Iar informații despre care v-am vorbit pe site, nu poți să decizi pentru ce aplici, ci asta depinde de perioada pe care tu ai locuit-o în UK. Pentru faptul că eu am spus că am o rezidență mai mare de 5 ani, mă încadrez la settle status. Dacă voi spuneți că nu aveți o rezidență mai mare de 5 ani sau de 5 ani, vă încadrați la pre-settle status. Lucrurile sunt simple. Ok, și aici ne spune că s-ar putea să te întrebăm să încarci mai multe evidențe și apoi să trimiți aplicația. Ok, aici spune că aplici pentru settle status, da, corect, știu asta. Și spune că am găsit anumite taxe și beneficii, am găsit istoric, care arată că tu ai fost rezident în Anglia, Marea Britanie, UK pentru cel puțin 5 ani de zile. Și acest lucru înseamnă că poți să aplici și să stai în Anglia, Marea Britanie, UK pentru un timp nelimitat, acest lucru numit și ca settled status. În acest moment trimite aplicația. Prin faptul că trimiți aplicația, confirmi că tu vrei să aplici pentru settled status. Și în acest moment dau click pe butonul verde Confirm and Submit Application, da? Aplicația a fost trimisă și tocmai mi-au oferit un nou cod UAN. Asigurați-vă și voi că salvați acest cod, că nu se știe niciodată când aveți nevoie de el. Ce se întâmplă după ce aplicați, am explicat pe site dacă aplicația este refuzată, dacă au nevoie de mai multe evidențe. Și cu acestea fiind spuse, tocmai am finalizat acest tutorial, cum se aplică pentru pre-settle sau settle status sau cum se face trecerea de la pre-settle status la settle status. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Și încă o chestie, dacă cumva vreți să vă dovediți drepturile în UK, există acest videoclip, este pe canalul de YouTube și v-am arătat cum vă conectați în contul de imigrare pentru a procura un share code și astfel vă dovediți drepturile la locul de muncă, dacă vă cere agenția la care aveți o casă închiriată, dacă vă cere la școală și așa mai departe. Cu acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc mult succes în tot ceea ce faceți și nu uitați, succesul nu este ceva ce apare printr-o simplă urare, ci succesul este ceva ce apare în urma acțiunilor noastre din fiecare zi.